În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți credincioși, vreau doar să vă prezint pe scurt o exegeză tipologică a Evangheliei de astăzi, care este pusă și în lumina celei de-a doua sărbători pe care o avem astăzi, care este Duminica Sfântului Grigorie Palama, Duminica a doua din Sfântul și Marele Post, și care la rândul său se suprapune cu o sărbătoare sau o pomenire pe care o avem astăzi, 12 martie, când îl cinstim pe Sfântul Simeon, noul teolog. Anul trecut a fost un an special, pe de o parte că s-au împlinit 1000 de ani de la trecerea Domnului a Sfântului Cuvios Simeon, noul teolog. A fost un an dedicat Sfântului Grigorie Palama, Sfântului Simeon și Sfântului Paisie de la Neamț, un an dedicat Sfinților Părinții Isihasmului. Și iată că acum îi avem în aceeași zi pe doi dintre ei, pe Sfântul Grigorie Palama, care de la 1368, anul canonizării sale, este hotărât în biserică să fie sărbătorit în a doua duminică a postului. În prima duminică sărbătorim sau celebrăm teologia mileniului I, teologia sinoadelor ecumenice, care a culminat cu sinodul al VII-lea ecumenic de la Nicea, care a avut în centru teologia icoanei. Icoana nu este doar o temă, ci este încununarea tuturor temelor triadologice și cristologice, mai ales cele cristologice, mai ales cele legate de persoana Domnului Iisus Hristos, în învățătura și înțelegerea bisericii noastre. Iar acum, a doua săptămână, avem teologia mileniului al doilea, care este sintetizată de Sfântul Grigorie Palama, teologia Harului, teologia Duhului Sfânt, teologia Sfințirii, teologia Îndumnezeirii și, în cele din urmă, teologia vederii luminii necreate, care se poate realiza prin curățirea desăvârșită de patim și păcate, prin practica rugăciunii neîntrerupte și prin sfințire. Evanghelia de astăzi este despre o vindecare. În Capernaum intră Domnul din nou și ajunge în casă, se află că ajunge în casă și vine mulțime multă. Atât de mare este mulțimea aceasta încât blochează intrările și ieșirile acestei case. Și iată că paralizatul nostru nu poate să intre. Așa este și în sufletul nostru. Hristos Domnul este în casa sufletului nostru de la botez. El predă sau transmite sau ne dă cuvântul lui Dumnezeu. Dar avem prea multe gânduri, avem prea multe legături de patimă, de gând, de păcat, care stau și se îmbulzesc la intrarea sufletului nostru, care este mintea care gândește. Gândește multe și prost în general, dar iată că toate aceste lucruri multe nu fac altceva decât să ascundă sau să înăbușe sau să nu putem, să ne facă să ajungem în situația de a nu putea ajunge la cuvântul care este viu, puternic, cu putere multă, cu slavă de Dumnezeu, în interiorul inimii noastre. Îl avem pe Hristos Domnul de la botez în noi și totuși ceva nu funcționează în viața noastră. S-au schimbat prea multe. Ceea ce s-a schimbat de la botez și până acum este această mare și mulțime de gânduri, prejudecăți, concepte, idei. Suntem bolnavi de gânduri și idei, prea multe și prea străine, pe care le îngrămădim în acest interior până spre exteriorul sufletului nostru și Hristos Domnul rămâne acolo înăbușit, iar viața noastră, ca un efect imediat, paralizează. Suntem paralitici, cu toți suntem paralitici din această poveste, din această minune evanghelică și nu putem ajunge în interior să ne atingă Domnul și să ne vindecăm, să primim iertare de păcate și vindecare de această paralizie. Ce este de făcut? Ceea ce a făcut acest paralitic și ceea ce trebuie să facem și noi, la modul foarte concret, este să ne împrietenim cu 4 prieteni.
O să mă întrebați cine sunt acești 4 prieteni. E bine să-i aveți pe acești 4 prieteni foarte aproape în viața voastră, să fiți sinceri cu ei, să vă puneți tot sufletul în fața lor și să faceți o echipă, dacă se poate spune așa, chiar dacă voi sunteți paralizați, chiar dacă în voi nu puteți face mai mult, să știți că sunteți împreună cu acești prieteni. Prietenii paralizaților de oriunde și de astăzi și de aici sunt aceștia. Duhovnicul. Este prietenul care ține și el de targă cum poate, puțin, și care ia și el această greutate a paraliziei din viața oamenilor. A doilea prieten este psaltirea. Are și psaltirea cuvântul acesta al prorocului, puterea de a ține de o parte de targă și de a te ridica și de a aduce mai aproape de Hristos Domnul. Al treilea prieten este rugăciunea neîncetată. Rugăciunea pe care și Sfântul Simeon, Sfântul Grigorie, Palama o învață, o avem ca fundament al vieții noastre spirituale și filocalice. Este poruncă evanghelică, spune foarte clar: bucurați-vă pururea, rugați-vă neîncetat, Sfântul Apostol Pavel. Deci nu este doar pentru unii, este pentru toți. Este prietenul care are puterea de a ridica și el deoparte targa neputinței noastre. Cel de-al 4-lea prieten este Euharistia și tainele Bisericii. Cu spovedania duhovnicului, cu rugăciunea psalmistului, cu rugăciunea miluirii sau Doamne să Hristos, Dumnezeu, miluiește pe mine păcătosul. Te apropii de cel de-al 4-lea prieten care este trupul, sângele Domnului și te împuternicești cu acesta, cu taina aceasta și cu rânduiala aceasta a tainelor din biserică. Ceva se întâmplă. Ceva se întâmplă că dacă intri pe modul de viață creștin sau dacă ți asumi acești prieteni și relația cu ei, se întâmplă ceva că neputința ta, neputința mea începe să se ridice și cele 4 laturi ale acestui pat neputincios se ridică și te apropii de Hristos. Dar mai este un obstacol. Mai este obstacolul acesta al gândurilor, al patimilor, al ușilor blocate. Este neputința aceasta de a ajunge concret pentru că ne este greu. Dar se întâmplă un miracol. Când omul este ancorat în modul de viață creștin, când creștinul chiar este creștin, în acel moment se sparge acest tavan și are loc coborârea. Și Sfântul Simeon și Sfântul Grigorie vorbesc despre coborârea minții în inimă. La botez îl primim pe Hristos Domnul în inima noastră. Hristos Domnul este în această casă, în inima noastră, în centru, și acolo El slujește cuvântul și vindecarea fiecăruia. Doar că noi suntem în exterior, mintea noastră este în exterior. Mintea noastră este prinsă de lucruri care nu au legătură și în fond, chiar Sfântul Grigorie Palama spune, sunt neadevărate, deși sunt realitatea din jurul nostru, în relație cu centrul inimii, cu Hristos Domnul, ele sunt neadevărate. Și urmează această învățătură, golirea minții de gânduri sau spargerea acestui tavan, acestui acoperiș care trebuie spart pentru că nu poți sta cu acele gânduri din exterior, să-i slujești Dumnezeu, că nu poți să ajungi în centru. Și se realizează această verticală între minte și inimă și te întâlnești, paralizat fiind, cu Domnul. Și în întâlnirea aceasta care este miraculoasă, care se face prin modul de viață creștin, asumat prin spovedania în fața duhovnicului, prin rugăciunea asumată la modul de săvârșit, care este cea a psaltirii, cu rugăciunea neîncetată, rugăciunea miluirii, rugăciunea bisericii, sau prietenul Vechiului Testament, psaltirea, prietenul Noului Testament, Doamne, miluiește, rugăciunea inimii, rugăciunea vameșului din pildă.
Dacă ai și prietenul acesta mare care este Hristos Euharistic, poți ajunge să ai puterea, chiar dacă erai paralizat, să spargi bariera aceasta de netrecută a gândurilor și a irealităților din noi și de lângă noi și să ajungi cu adevărat să te cunoști pe tine însuți sau să intri în centrul existenței tale, unde Hristos, Domnul, predică același cuvânt de viață, cuvânt de putere, cuvânt de înviere, să te ridice și pe tine. Ți se ridică păcatele, ți se iartă păcatele și pe aceea vine semnul vizibil al ridicării din pat. Se vindecă, când coboară mintea în inimă, se vindecă și trupul, se vindecă și sufletul prin iertare de păcate, iar omul devine ceea ce trebuia să fie om liber sau om viu. Și ca să mai zic un cuvânt al Sfântului Irineu al Ionului, slava lui Dumnezeu este omul viu. Oamenii neputincioși, oamenii paralizați, sunt pe cale. Dar ca să ajungi la slava lui Dumnezeu, trebuie să fii viu, înviat, iar învierea asta se face cu prietenii și cu puterea de a coborî în inimă. Să vă împrieteniți bine în biserică cu acești mari 4 prieteni. Să stați cu ei, să investiți sufletul și timpul și viața voastră în relație cu ei, că au puterea de a sparge bariera de netrecut a realităților dintre noi și să vă descopere centrul vieții voastre, sinele în care predică cuvântul Domnului. Să aveți această viață. Nu este o viață imposibilă. Este un simplu paralizat. Dar este atât de mult adevăr în fiecare dintre noi din povestea acestui paralizat, acestui răpus de neputință, că e clar că este vorba despre fiecare dintre noi și că doar asta este calea. Împrietenirea și coborârea minții în inimă. Să fiți binecuvântați și luminați.